Ședință fulgeră a Consiliului Județean Dâmbovița, miercuri 14 septembrie, pentru aprobarea unor modificări necesare la depunerea unor proiecte cu finanțare europeană, atât pe zona de incluziune socială a persoanelor defavorizate, cât și privind restaurarea și valorificarea patrimoniului istoric. În acest din urmă caz, proiectul care va fi depus pentru Curtea Domnească necesită și mai multă birocrație. Întrucât proiectul de finanțare a ansamblului monumental Curtea Domnească din Târgoviște este condiționat de atestarea Curții Domnești la domeniul public al județului prin inițierea unui proiect de hotărâre de guvern în regim de urgență, a fost inițiat acest proiect de hotărâre prin care se supune revocarea unui număr de hotărâri de Consiliul Județean, prin care vă spuneam cele 11 bune imobile au fost impuse în domeniul public, dar nu au încă atestarea făcută prin hotărâre de guvern la domeniul public. Adică mai precis, ne grăbim cu Curtea Domnească, dar și nu stăm să așteptăm finalizarea cărților financiare pentru că ieșim din termenele necesare de punerii proiectului. Și vom relua ce spune aceasta în momentul când avem cărțile financiare. Dacă sunt alte întrebări, observații, nu avem, vă spun aprobării proiectului cărțile, cine pentru. Împotrivă, abțineri, nu avem unanimitate proiectului a fost aprobat. Încă o ședință în care actualii consilieri județeni nu au avut luări de cuvânt în plen. Este o cumințenie neobișnuită într-un asemenea for, unde altădată s-ar fi dezbătut ore în șir proiectele incluse pe ordinea de zi. Dacă președintele Adrian Țuțuianu are de fiecare dată expuneri de făcut la proiectele mai importante, consilierii județeni nu au nimic de spus, nici chiar opoziția. E drept că nici aleșii județului nu mai sunt cei de altădată. Colegi, ordinea de zi de astăzi a fost epuizată. Vom avea ședință ordinară de Consiliul Județean, cred că pe data de 22. Pe 23 septembrie, cu ordine de zi destul de consistentă. Deci, rugămintea e să aveți în vedere programul în felul acesta. Vom începe probabil la ora 13 ședința.